Bun, hai să ne aruncăm în bătălia de la Giurgiu, unul dintre acele momente epice din istoria Europei de Est despre care probabil n-ați auzit destul. Imaginați-vă așa, e octombrie 1595. Imperiul Otoman își arată forța încercând să-și mențină controlul asupra țării românești, care e practic sudul României de astăzi. Intră în scenă Mihai Viteazul. Tipul ăsta e o legendă. El conduce o alianță de munteni transilvaneni moldoveni. Și nu luptă doar pentru pământ, luptă pentru libertatea de sub stăpânirea otomană. Așadar, otomanii își fac tabăra la Giurgiu, o fortăreață strategică pe Dunăre. Mihai știe că trebuie să lovească repede înainte să sosească întăririle otomane. El lansează un atac îndrăzneț traversând râul cu armata sa, luându-i pe otomani prin surprindere. Luptele sunt intense, săbii, muschete, mult haos. Dar forțele lui Mihai au avantajul. Îi împing pe otomani înapoi, iau cu asalt fortăreața, obțin o victorie decisivă. Este un punct de cotitură. Otomanii sunt forțați să se retragă, iar țara românească gustă puțin din independență. De ce e important asta? Ei bine, bătălia de la Giurgiu n-a zguduit doar politica locală, a inspirat un val de rezistență în toată regiunea. Mihai Viteazul a devenit un simbol al unității, al sfidării, iar victoria sa de la Giurgiu a deschis calea pentru ambiții și mai mari, cum ar fi prima unire a țărilor române. Așa că data viitoare când auziți de bătălii epice, amintiți-vă de Giurgiu. E dovada că, cu curaj, strategie și puțin noroc, chiar și cei mai slabi pot schimba istoria. Asta a fost bătălia de la Giurgiu în mai puțin de 2 minute. Dacă vreți mai multe pastile rapide de istorie, știți ce aveți de făcut. Apăsați butonul de abonare.